Domnul Iisus să vă binecuvânteze pe toți. Ne bucurăm în dimineața aceasta să fim la sărbătoare pentru micuța Ana. Să fie Ana o mângâiere pentru tine, Dani, pentru tine, Lea, pentru toată familia voastră. Și aici, în Biserica Vestea Bună, Domnul Iisus o folosească în lucrarea Lui pe viitor. Amin. Cuvântul pe care eu aș vrea să-l citesc, haideți să ne și ridicăm înaintea lui Dumnezeu. Aș vrea să deschidem la Deuteronom, la capitolul 6, citim de la versetul 4 până la versetul 9, are oarecum legătură cu tema noastră pe care am anunțat-o, tehnologia, oportunitate sau obstacol pentru copiii noștri. Și haideți să citim Deuteronom 6, de la versetul 4 în jos. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, să le ai în inima ta, să le întipărești în mintea copiilor tăi și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Să le legi ca un semn de aducere aminte la mâini și să-ți fie ca niște fruntari între ochi, să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. Amin. Vă invit să reluați locurile. Foarte importantă și interesantă totodată tema aceasta. Putem să o simplificăm și să spunem copilul meu, copilul tău, între chivotul sau vițelul de aur al tehnologiei. Normal că textul acesta pe care l-am citit nu are o legătură directă cu termenul tehnologie și m-am uitat puțin în Scriptură să văd unde se fac referiri. Sunt referiri indirecte la tehnologie, bună oară, în Apocalipsa, în capitolul 11. Amintiți-vă că spune Scriptura acolo că va veni o zi când oamenii din orice norod, din orice seminție, de orice limbă, se vor uita și vor privi 3 zile și jumătate pe cei doi martori. Și se pune întrebarea cum, normal, prin tehnologie. Deci asta era anticipată de Dumnezeu încă de atunci, din timpul lui Ioan, al vizionarului din Apocalipsa. Plus vorbim de semnul 666, pe care unii spun el vor primi pe mâna dreaptă, pe frunte și așa mai departe. Sunt referiri indirecte. Referire directă la cuvântul, vorbim etimologic, la cuvântul tehnologie, pentru că acest cuvânt se compune din doi termeni, tehne și logos. Tehne înseamnă o artă, o meserie de a face ceva în mod deosebit, o iscusință, chiar putem să o denumim, această tehne. Acest termen apare în Noul Testament în 3 locuri. În 3 locuri. Și ne vorbește, dacă vreți, de 3 chestiuni referitoare la tehnologie. În Faptele Apostolilor, în capitolul 17, dacă nu greșesc, versetul 29, vorbește acolo Pavel pe Areopagul din Atena despre dumnezeire, că nu este asemenea argintului și aurului și nu este Dumnezeu ca un templu făcut de mâini omenești. Adică, prima concluzie pe care o extragem din acest verset este următoarea. Dumnezeu nu este fabricat de tehnologie, nu este produsul tehnologiei, ci tehnologia este un produs derivat al creației lui Dumnezeu. De ce spun derivat? Pentru că Dumnezeu l-a creat pe om care a creat tehnologia. Deci tehnologia este un derivat al creației lui Dumnezeu. Acum, ca să nu avem, știu eu, dubii și să ne avântăm așa în definiții sau în lucruri foarte abstracte pentru unii dintre dumneavoastră, vreau să vă spun că am întâlnit cazuri de copii care erau afectați de tehnologie și am întâlnit copil
mergeai, am fost la cineva acasă, mergeai spre el, băi, hai să discutăm ceva. Era cufundat acolo, nici nu știa că cineva e în casă. Nu știa absolut nimic, era scufundat total, era lipsea total de pe planeta Pământ, era în altă parte, era în planeta virtualului. Am fost la o familie odată, copilul cred că avea vreo 3 ani de zile și nu știa să vorbească la 3 ani, nu știa, foarte rău vorbea, dar știa unde este tasta J de la tastatură și mergea și apăsa pe J și mergea la jocuri și toată ziua era pe jocuri. Deci, vedeți, tehnologia poate să fie un obstacol în calea binecuvântării copiilor noștri, dar tehnologia poate să fie și o mare binecuvântare, pentru că prin tehnologie, prin aparaturile pe care noi le avem, se poate răspândi Evanghelia. O altă referință indirectă în cartea Apocalipsei la tehnologie este faptul că Ioan, vizionarul, observă o Evanghelie veșnică care zbura prin aer. Deci gândiți-vă, fraților și surori, că este o referință clară la undele astea electromagnetice, nu? La tot ceea ce se propagă prin aer, de la radio, până la televiziune, până la internet, tot ceea ce nu se vede, dar se propagă prin aer, informația, Evanghelia, poate să meargă în diferite zone ale globului. Bună oară! De ce credeți dumneavoastră că într-o țară comunistă, și anume China, da? China încă e țară comunistă, de ce considerați dumneavoastră că la ora actuală sunt mai mulți creștini decât comuniști? La ora actuală sunt mai mulți creștini decât comuniști. De ce? Normal că oamenii ăștia, și se spune că prin rețelele astea de socializare, au primit Evanghelia, s-au întors la Domnul și normal că Dumnezeu a făcut ca Evanghelia aceea veșnică să ia calea aerului și să ajungă într-o chină care era blocată de o cortină, nu? Cortina de bambus. Mergem mai departe. Haideți să ne uităm puțin iarăși în Scriptură, un al doilea loc unde se folosește cuvântul tehne sau artă sau iscusință, este tot în Faptele Apostolilor, în capitolul 18. Dacă nu greșesc, versetul 3. Se întâlnește Apostolul Pavel cu Acuila și Priscila și încep tehne, iscusința, meseria, și încep să lucreze și bineînțeles că Dumnezeu a transformat lucrul lor într-o binecuvântare. Deci tehnologia până la urmă poate fi o binecuvântare. Da, al treilea loc unde se vorbește iarăși despre cuvântul tehne, artă, iscusință, meserie, să o numim așa, este în Apocalipsa, în capitolul 18, unde spune Dumnezeu acolo despre cetatea Babilonului, că zice, inclusiv meseriile au fost sortite pradă focului și Dumnezeu într-o zi, asta e concluzia concluziilor, Dumnezeu într-o zi, să știți, această tehnologie o va arunca în foc. Până atunci ne putem folosi de ea, dar într-o zi tehnologia va dispărea în foc, toate telefoanele pe care noi le avem, ne-am obișnuit așa de tare cu ele, vor ajunge în foc, nu vom mai avea nevoie de ele, vom comunica în alt mod acolo când ne vom întâlni cu Dumnezeu, dar aceste trei lucruri ni le pomenește Biblia. 1. Tehnologia este o operă derivată din creația lui Dumnezeu, Dumnezeu creează omul, omul creează tehnologia. 2. Tehnologia poate fi o binecuvântare, fiecare să lucreze cu mâinile lui la ceva bun, oamenii lucrează, trebuie să o folosească spre binecuvântare. Și 3. Tehnologia va dispărea în foc. Asta este ca o introducere la termenul tehne. Logos înseamnă știință, cuvânt și așa mai departe, are o multitudine de semnificații. Deci tehnologie este știința despre iscusința omului. Noi o știm așa cum o știm, tehnologie, tot ceea ce pune omul în funcțiune de la nivelul creierului și face, fabrică cu mâinile lui ceva. Acel ceva trebuie să fie ori un chivot, ori un vițel. Și atunci, normal că mergem ori spre oportunitate, ori spre obstacol în calea binecuvântării. Dumnezeu vrea să ne binecuvinteze. Oare ne lăsăm noi binecuvântați de Dumnezeu? Și acesta este o introducere, spuneam, la această temă, tehnologie, oportunitate sau obstacol.
Dar haideți să mergem la un prim lucru care e foarte important pentru noi și o să insist aici foarte mult, și anume pericolele care însoțesc tehnologia. Fraților și surori, să știți că există pericole majore pentru fiecare dintre noi în domeniul acesta. Pot, normal, și știți, se uzitează deja cuvântul, termenul, sintagma asta, expresia asta. Cu cuțitul poți să-mi tai pâinea sau poți să-mi tai mâna. Și atunci, până la urmă, nu? Contează ce vreau să fac, contează scopul în care eu folosesc tehnologia. Dar haideți să vedem câteva pericole legate de tehnologie și în special de utilizarea telefonului, pentru că la asta mă gândesc foarte mult și eu petrec zilnic. Într-o zi, mai mare uimirea mea a fost să număr 60 de telefoane, 60 de apeluri. Vă dați seama? Și eu îl folosesc foarte mult și voi îl folosiți foarte mult. Se spune că un adolescent obișnuit, care deja este obișnuit cu rețelele de socializare, transmite lunar cel puțin 3500 de mesaje. Cel puțin 3500. Gândiți-vă la lucrul acesta. Cât de tare s-a implementat ideea asta de a avea ceva, de a avea un telefon, de a avea ceva, un aparat inteligent, să-l numesc așa, să-l folosești în fiecare zi. Cât de tare ne-am obișnuit cu el, încât unii, gândiți-vă, unii poate că l-ar lua cu ei chiar și în sicriu. Domnul să aibă milă. Mergem mai departe. Pericole legate de tehnologie. Problema timpului e prima problemă care ne dă de gândit. Prima problemă, problema timpului. Era o cântare pe care o cântau bătrânii și mi-a dat mult de gândit că mi-a rămas implementat aici. Pentru cine îți dai tu timpul cu atât dor? Știți cântarea? Deci, noi, timpul nostru, trebuie să-l dăruim, că de aceea Dumnezeu ne-a creat în timp și spațiu. Da? Așa ne-a așezat Dumnezeu aici, în timp și spațiu. Pe cele două axe despre care vorbim noi, axe existențiale. Ori Dumnezeu m-a așezat în timp și spațiu și mă întreabă, ce faci tu cu timpul tău? Ce faci tu cu timpul tău? Și deja aici, prima problemă din pericolele legate de tehnologie, problema timpului. Se spune că în America, în urma unui sondaj, de la 8 la 18 ani s-a constatat, de la 8 la 18 ani, gândiți-vă, adolescenții și preadolescenții, 7 ore plus, nu știu cât, 7 ore plus se joacă zilnic, în general, 7 ore și plus, se joacă pe un dispozitiv și ne gândim, domnule, ce pot să facă oamenii ăștia pe viitor, când vor avea familie, când vor trebui să meargă la serviciu, vor putea să facă lucrul ăsta? Vor putea să meargă și să dea randament undeva, să se angajeze? Nu vor putea, domnule, nu vor putea. Pentru că ei sunt deja într-un tipar pe care l-au învățat, gândiți-vă, de la 8 la 18 ani, timp de 10 ani, un tipar de gândire, să știți, un tipar de gândire se implementează în noi. De la 6 luni la 10 ani, la 10 ani deja devine obișnuință 100%, dar de la 6 luni încolo se implementează în noi un tipar de gândire. Și gândiți-vă la oamenii ăștia care vor trebui să meargă și să dea randament pentru societate, viitorii judecători, viitorii avocați, viitorii medici, să nu meargă să opereze, e un caz de urgență, dar el stă pe telefon, nu? Și nu poate, că e legat. De aceea, problema timpului este o problemă foarte acută legată de tehnologie. Eram la serbare de sfârșit de an și asta s-a întâmplat nu odată. De când am învățat să citesc, eu am avut drogul ăsta al cititului, îmi plăcea să citesc enorm. Și eram la serbare de sfârșit de an, la clasa a 3-a, la clasa a 4-a, la clasa a 5-a și până la clasa a 8-a, parcă îmi rememorez gesturile. Erau, dacă mai țineți voi minte, acele coronițe pe care le făceau părinții din flori să meargă să le ducă premianților.
Și eu, fiindcă eram pocăit, primeam o mențiune, nici de cum coroniță. În mențiune era o carte sau două, dar premianți ăștia cu premiul întâi primeau, uite așa, un maldăr de cărți. Și atunci eu, ca să răscumpăr vremea, până își spunea directorul povestea lui, câți elevi are, ce s-a întâmplat de-a lungul anului, ceream de la colegii mei care erau premianții, le ceream cărțile și citeam acolo între oameni. Eu citeam și tot citeam. Asta era treaba mea. Dar ce să vezi că cineva mi-a zis odată, zice, băi, la serbare de sfârșit de an, era un copil pe jocuri. Dar ce să vezi că i-am văzut eu în biserică, eu le zic colțul dinozaurilor, undeva acolo pe la balcon, îs câțiva. Și stau, domnule, pe telefon și tu predici și te chinui, nu? Și stai în post și rugăciune să se îndure Domnul de biserică. Dar ei stau acolo la balcon, dinozaurii Domnului, nu? Stau și tastează, butonează, se joacă. Și problema asta este că diavolul ne fură timpul încă de pe acum și Dumnezeu zice, nu-i bine. Lucrul acesta nu este un lucru normal, nu este un lucru bun. Uitați-vă, fraților și surori, ce spune în Iosua, da? În Iosua, în capitolul 1 cu 8 sau mai mult, în Psalmul 1, zi și noapte cugetă la legea Domnului. Acela e ca un pom sădit lângă un izvor de apă, acela nu se duce la sfatul celor răi, acela nu se oprește pe calea batjocoritorilor, acela nu se suie unde nu trebuie, pe scaunul unde nu trebuie. De ce? Zi și noapte cugetă la legea Domnului. Problema timpului, o problemă gravă. A doua, problema proceselor cognitive sau, mai pe înțelesul nostru, problema creierului. Problema creierului. Știți dumneavoastră că creierul nostru funcționează așa cum funcționează și musculatura? Dacă îți folosești mușchi în fiecare zi, chiar fără să-ți dai seama, involuntar, te trezești, te dai jos din pat, pui în mișcare niște mușchi, te duci, te speli pe dinți, te pregătești, te duci la școală, te duci pe drum, te duci la joacă, mușchii tăi se pun în mișcare. Așa ar trebui puși în mișcare și mușchii creierului, dacă vreți, măcar că nu există mușchi acolo, dar am vorbit mai plastic așa. E vorba de procese cognitive. Acum 25 de ani, gândiți-vă, undeva prin 89-90, dacă luai pe un om și puneai diferite sunete și spuneai ăsta ce-i, ăsta e cioară, ăsta e leu, ăsta e cutare, ăsta e cutare, și atunci nu era așa multă tehnologie cum este astăzi, îți recunoștea omul 300 de mii de sunete, gândește-te la asta, 300 de mii de sunete, 90. Acum dacă îi pui sunete, băi, ce e asta? Oh, parcă e pian, nu mai știe, parcă e chitară, parcă e cutare. 180 de mii, aproape jumătate, s-a înjumătățit procesul ăsta cognitiv pe care creierul nostru trebuie să-l aibă, să-l deprindă în fiecare zi. Și asta ne dă de gândit. E o problemă, oameni buni, se atrofiază creierul omului. Și gândiți-vă la un lucru, ce înseamnă creier atrofiat? Deficiență de învățare, nu mai poate să... Ce nu pot să învăț? Dar altădată, cum puteau părinții noștri? Du-te la un bătrân, vezi cum știe istoria patriei, dar noi nu mai știm. Atâta bombardament de informații în capul și în creierul nostru că am uitat tot. Nu mai știm ce, cum. Știu că eram la teză, la istorie, pe clasa 8-a, și un coleg a început să copieze la mine, zice, mă lași, te las, mă, dă-i, hai să ieși tu teza. Și scrie, și avea un scris urât, dar nu înțeles că eu am scris Hitler și l-a numit Mitler. Și i-a dat profesoara o notă slabă și el s-a enervat, s-a dus, doamna, dar și eu am scris ca el. Zice, da, uite ce ai făcut, tu ai copiat, l-a prins, repede. Nu mai știu să memoreze, au probleme cu învățarea, deficit de atenție, stă, îi cu mintea în altă parte, îi spui ceva, parcă nu i-ai spus, sunt așa probleme și pe lângă aceasta, probleme cu memoria, probleme cu imaginația, viitorii artiști o să fie roboții ăștia cu inteligența artificială, să știți. Copiii noștri nu mai compun, nu mai desenează, nu mai sculptează, nu mai fac tehne, frumusețea aceea a artei care era altădată. Și asta e o mare problemă. Și uitați-vă, am citit din Deuteronom, din capitolul 6,
Pentru că găsesc aici o mână a iubirii, o numesc eu, mâna iubirii aproape lui tău. Dacă o zis în versetul 5, să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu tot ce e în tine, pe aproapele tău ca pe tine însuți, cine ți-e cel mai aproape, nu cumva copilul? Și atunci de ce să nu-mi iubesc eu copilul așa cum îl iubesc pe Dumnezeu? Sau cum mă iubesc pe mine? Că așa cum îl iubesc pe Dumnezeu nu pot, că ar deveni idol. Cum mă iubesc pe mine? Pe aproapele tău ca pe tine însuți. Și uitați-vă aici, mâna iubirii aproapelui meu, mâna iubirii copilului meu, sunt cel puțin 5 elemente pe care versetele astea le aduc în discuție în fața noastră și vorbim de problema atrofierii creierului. Primul lucru, versetul 6, stocarea. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, să le ai în inima ta, ca să poți să ai un copil serios, un copil care nu-i dependent de tehnologie. Stochează, frate, aici cuvântul și aici cuvântul lui Dumnezeu. Stocare, foarte important, depozitare dacă vreți. Al doilea deget al mâinii iubirii copilului meu, al doilea element, versetul 7, memorarea, da? Pe lângă stocare, eu le-am stocat, eu le-am memorat la timpul meu, dar acum trebuie să predau ștafeta. Să le întipărești în mintea copiilor tăi. Știți ce înseamnă întipărire? Mintea copiilor noștri este de multe ori ca suprafața unei ape. Ai pus o formă, dispare. Ai pus iar o formă, dispare. Ai pus o formă, dispare. Tot dispare. Și până la urmă, noi trebuie așa de adânc să îi întipărim pe oamenii ăștia care sunt viitorii păstori, proroci, evangheliști, cântăreți din biserică, încât să pătrundem de la suprafața apei până în adânc. Dar nu putem face lucrul acesta decât tot insistând, întipăreștile, memorare, în mintea copiilor tăi, e al doilea deget al mâinii iubirii copilului, aproapelui meu, al treilea, actualizare. Și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Când i-ai spus ultima dată la copilul tău o minune din viața ta, o minune din cuvântul lui Dumnezeu, o minune din vreun verset biblic, pentru că vedeți, ei au atâtea întrebări și dacă ne găsim o punte de comunicare între noi și ei, atunci e extraordinar de bine, extraordinar. Actualizare, trebuie tot mereu să vorbești de ele, nu de fratele, nu de sora, nu de cutare, nu, actualizează tu informațiile Bibliei, pentru că dacă îți iubești copilul, atunci vei face lucrurile acestea, le vei avea în mintea ta stocare, le vei întipări în mintea lor memorare, vei vorbi de ele, vei tot actualiza mesajul Evangheliei și apoi uitați-vă versetul 8, practicare. Să le legi ca un semn de aducere aminte la mâini și să-ți fie ca niște fruntari între ochi. Asta e ceva practic. Trebuie copiii să-ți vadă practica ta pocăiască, dacă vrei. Că ești un copil adevărat al lui Dumnezeu. Și imediat vine cinciul, proiectare spre viitor. Să le scrii pe ușorii casei tale și pe porțile tale. Și asta va fi mâna iubirii copilului tău. Tu îl vei proiecta spre viitor. Tu îl vei destina raiului. Pentru că știți ce se întâmplă? Uitați-vă, psalmul 78 este o aplicație practică a cuvântului din Deuteronom capitolul 6. Psalmul 78. E foarte important să înțelegem lucrul ăsta. Versetul 3. Ce am auzit, da, asta deja vedeți, ce am auzit, ce știm, asta înseamnă memorare, noi am memorat, noi am auzit, noi știm, noi am ascultat minunile lui Dumnezeu, noi le-am știut, noi le știm, noi le-am auzit, asta e memorarea. Ce ne-au povestit părinții noștri, ei au făcut la rândul lor și au făcut actoria și au actualizat mesajul în mintea noastră. Nu vom ascunde de copiii noștri, ci vom vesti. Asta e proiectare spre viitor. Le spune, măi, uite asta. Și vine o zi când de aici, de la minte, se coboară la inimă și copilul tău se pocăiește. Și pe lângă asta, uitați-vă, practicare.
Vom vesti neamului de oameni care va veni unul, laudele Domnului, când ai cântat ultima dată cu copiii tăi în casa ta. 2. Puterea lui, când ai făcut ultima dată biserică în casa ta. Și 3. Minunile pe care le-a făcut, când ai actualizat minunile pe care Dumnezeu le-a făcut în familia ta. Vedeți, sunt așa de grave lucrurile astea, așa de grave, așa de importante. Și Dumnezeu așteaptă de la noi să facem ceea ce trebuie să facem. Următoarea problemă, și vreau să mă opresc, problema filozofiei de viață. Aici cred că diavolul lovește cel mai mult, cel mai mult. Și probabil că, dacă Domnul ajută, altă dată vom continua tema asta, e amplă, e importantă, e foarte, foarte, foarte importantă. Problema filozofiei de viață sau a gândirii noastre, fraților și surori. Știți dumneavoastră că internetul și ceea ce se propagă și ceea ce consumă copiii noștri, ei care încă n-au la nivelul minții un filtru, n-au o sită a Evangheliei, o sită evangelizată, o sită a gândirii care să ia și să strecoare lucrurile. Internetul este marele promotor, marele predicator, marele vestitor al nihilismului. Știți ce înseamnă nihilism? În cuvinte simple. Noi avem o formulă pe care o folosim de multe ori, și pe mașini am văzut-o. Nihil sine Deo, nimic fără Dumnezeu. Dar omul modern, și internetul promovează treaba asta, omul modern spune nihil sine ego, nimic fără mine. Nu nimic fără Dumnezeu, nimic fără mine. Și uitați-vă, mesaje centrate pe om, cântări centrate pe om, pătrunde nihilismul și în bisericile noastre. Dumnezeu nicăieri, Dumnezeu trebuie să dispară din sistemul meu de valori. Și atunci, eram odată în Austria și era un țânc, nici nu știa să vorbească, i-o pica și doi dinți, nu mai știa să zică nici litera ș. Zice, eu sunt șeful. L-a auzit pe tata, măi, toată ziua tata bătea în masă, zice, eu șeful. Și ăsta, eu sunt șeful. Ei, vedeți, cam așa se întâmplă în nihilism. Eu sunt șeful, nu-i Dumnezeu, eu, omul. Și atunci când zic eu sunt șeful și Dumnezeu dispare, nebunul zice în inima lui, nu este Dumnezeu. Și atunci în locul lui Dumnezeu, bazându-ne pe nihilism, nu? Vorbim. Intră banul, intră puterea, nu? Toate astea, lucrurile astea, banul, puterea și apoi hedonismul, plăcerea, și omul îl scoate pe Dumnezeu din sistemul lui de valori. Și Dumnezeu e nicăieri. La putere banul, ești fericit sau cel puțin bucuros, nu fericit, câtă vreme îți curg banii, ești bucuros câtă vreme te simți bine, ai plăcere, simți plăcere, ești bucuros câtă vreme tu ești seful, cum o zis ăla, nu? Ești puternic, dai cu pumnul în masă și toți trebuie să asculte de tine, atunci ești bucuros. Și deja aceasta este o problemă a gândirii noastre, a filozofiei de viață. Psalmul 78:9. Fiul lui Efraim, înarmat și trăgând cu arcul, au dat dosul în ziua luptei. De ce? Pentru că n-au ținut legământul lui Dumnezeu și n-au voit să umble în tocmai după legea lui. Ce înseamnă asta? Nihilism. Îl scot pe Dumnezeu din ecuație. Nu mai păstrez legământul cu Dumnezeu. Nu mă mai interesează Dumnezeu. Și atunci când vine ziua bătăliei, când vine o boală peste mine, când vine un cancer, auzeam despre un om care a predicat mulți ani de zile Evanghelia. Și când a venit cancerul peste el, spunea, legați-mă de calorifer că eu nebunesc. N-a mai avut în sistemul lui de gândire pe Dumnezeu. El l-a scos pe Dumnezeu. El era șeful în biserică. Și când l-a scos pe Dumnezeu, Dumnezeu l-a lăsat. Hai să văd ce faci. Vedeți, fraților și surori, sunt probleme generate de tehnologie. Să nu termin în nota asta sumbră, aș vrea să vă spun că prin ajutorul tehnologiei am întâlnit cazuri de oameni care s-au întors la Dumnezeu. Au ascultat o predică, au ascultat o cântare, vorbeam într-o zi cu cineva și mi-a zis, am ascultat o predică, într-o seară, spunea această persoană, într-o seară am auzit, și era ortodoxă, am auzit o voce care mi-a zis, pornește YouTube-ul și ascultă cu tare, și a zis un nume a unui predicator și a pornit. Și l-a găsit, și-a ascultat,
Și imediat a venit la biserică. Zice, ceva s-a întâmplat cu mine, vreau să mă împac cu Dumnezeu. Și sunt exemple multe, multe de genul acesta. Deci tehnologia ne poate și apropia de Dumnezeu. Dar așa cum spunea Casiodor despre Origen, să folosim scrierile lui așa cum folosim mărarul pentru supă. Zice, punem mărarul și afară. Așa să facem și noi cu tehnologia. O folosim ca să-L aducă pe Dumnezeu, mireazma lui Dumnezeu în viața noastră. Dar imediat ce Dumnezeu a venit, să ne punem pe genunchi, că acolo e cea mai bună tehnologie, să-L găsim pe Dumnezeu așa cum îl căutau cei de demult. Și Dumnezeu ne va binecuvânta. Amin.